Ciao! Bună ziua! Buongiorno, signore! Iată! Așa să... Gata? Da. Hai că-i dăm uite o bucată și la domnul Vladimir. Astăzi inaugurăm un nou centru de voluntariat în județul Arad, respectiv la Ineu. Mă bucur că acțiunea a început anul trecut, ocazionată de Anul European al Voluntariatului, să continue și în acest an, așa cum ne-a propus prin sprijin de la Consiliul Județean. Sperăm că acest proiect să meargă înainte. Deja avem pentru 2012 foarte multe cereri de parteneriat și cereri de inițiativă. Chiar dacă am pornit cu 3 centre de voluntariat pentru 2011, pentru 2012 vom încerca să deschidem în cât mai multe localități din județ, pentru că tinerii să aibă unde să-și petreacă timpul liber, să-și petreacă cu folos, deoarece prin voluntariat se dezvoltă personal. Eu întotdeauna am spus că două lucruri trebuie dezvoltate la tineri. La școală, spiritul antreprenorial și ei trebuie să fie niște voluntari. Mă bucur că aici la Ineu avem o experiență destul de lungă pe voluntariat. Domnul director Nicodin s-a implicat foarte mult în toate activitățile care le-a desfășurat cu Fundația împreună pentru tinerii de la noi și au construit foarte multe lucruri împreună, tot cu voluntariat, din Ineu, din Germania, din Danemarca, din Scoția, Anglia, deci avem și noi o experiență în acest lucru. Discuss certain things that we can improve inside the school and within the school systems that we use. How do you see the young people, the teenagers?